în viu. Poți să afli și lucruri despre colecții, dacă ai o piesă de mobiliar. Să vorbim un pic despre ceea ce înseamnă organizare cromatică. Vreau să vă spun că organizarea este un lucru foarte, foarte simplu. Așa trebuie să vă raportați la el, pentru că eu trebuie să o adaptez la organizatorul pe care l-am. Fie că este sertar, fie că este raft, ce vrem noi. Care sunt acele elemente care trebuie să-mi servească în această perioadă, dar și un pic după, ca și tranziția să fie ușoară. Genul acesta de organizatoare sunt bune nu doar pentru pantofi, pentru că sunt convinsă că mulți cu asta îl asimilați. Avem nevoie de o schimbare de ritm, cumva ne recalibrăm și asta e. Sunt haine din același material și sunt haine dintr-o paletă cromatică restrânsă.